tu că înseamnă valoarea unui om? Prin ce se definește valoarea unui om? În primul rând, respectul față de ceilalți oameni, prin credința pe care o are Dumnezeu. Pentru mine nu există, adică dacă un om nu crede în nimic, mi se pare că e un om care încă... Ești în haos. Da, adică respect fiecare om, respect fiecare om credințele și așa mai departe, dar cred că un om care nu crede și încă nu l-a cunoscut pe Dumnezeu și încă nu crede în El, cred că încă este, știi, e pe drum. Încă e... Da, exact. Dar, da, cred că cel mai important este să nu uiți cine ești, să nu uiți de unde ai plecat, să nu uiți că de fapt chiar suntem toți la fel și chiar doar că unii muncesc, nu știu, marketing, la birou, la supermarket și unii sunt artiști. E tot un job, adică e jobul meu, că nici eu n-am câteodată chef să fiu pe scenă, dar asta e, trebuie să fac și când și asta e, trebuie să creez energie și stare bună, că oamenii vin să mă vadă. La fel cu vânzătoarea de la supermarket, trebuie să, nu e, poate nici ea n-are chef să stea acolo 12 ore să vândă, dar asta trebuie să facă, știi? Și cumva toți suntem egali, dacă stai să privești așa din alt punct de vedere, știi? Dar asta cred că e valoarea pe care o are un om. Și felul în care se raportează la ceilalți oameni. Adică dacă tu crezi că ești mai șmecher decât alții, te înșeli, my friend. Nimeni nu e mai șmecher. Adică nu suntem deloc șmecher. Că dacă stăm să ne luăm la puricat, fiecare avem defecte și nu e mai șmecher. Și toți suntem așa efemeri, cumva. Exact. Și mâine mor și la revedere. Adică s-a terminat și nu mai știe nimeni. Exact. Mi-a plăcut foarte mult să ne spui tu care crezi că ar trebui să fie primele 3 calități a unui băiat sau fată care vrea să devină artist? Care vrea să devină artist. Deci, în primul și în primul rând, trebuie să fie foarte, foarte încrezător în el sau ea. Adică, eu, de exemplu, mie mi-a luat ani de zile să lucrez cu mine ca să ajung să am încredere în mine. Știu că pare așa, da, pentru că aveam niște chestii din trecut, cu familia, cu dediușul, cu nu știu ce, whatever. Și mi-era foarte greu să cred în mine și a trebuit să merg la psiholog, să trec prin anumite chestii. Eu cred că e foarte important, dacă vrei să faci meseria asta, să știi foarte bine că asta vrei să faci, că asta îți dorești și să crezi în tine, în primul rând. În al doilea rând, este foarte important să citești despre ce înseamnă drepturile unui artist. Pentru că eu m-am lovit și eu am fost cea mai pățită probabil din industria asta, exact, și toți, credem, deci toți artiștii din toată lumea asta, la un moment dat ne-am lovit de tot felul de chestii, pentru că pur și simplu nu știam ce se mănâncă. Nu știam ce să alea drepturi conexe, drepturi de interpretare, drepturi de whatever. Și e foarte important să studiezi un pic chestia asta, cauți pe net drepturile unui artist, dreptul unui cântăreț, nu știu, actor, whatever, pentru că este o industrie foarte bănoasă, este o industrie în care pe spatele unui artist, dacă un artist are succes, sunt foarte mulți oameni care beneficiază de succesul lui și dacă nu știi ce drepturi ai, acei oameni pot beneficia mai mult decât merită, știi? Și poate să profite de tine. Mie mi s-a întâmplat asta și multor artiști, să zic că mi-aș dori foarte mult ca mulți artiști care sunt la început de drum să studieze un pic toată chestia asta și să chiar să întrebe, știi? Că cred că, sincer, găsim informații pe toate lucrurile, nu cred că mai e cazul să nu știm. Acum 12 ani, cum am lansat eu, nu era chiar așa. Acum se găsește pe toate drumurile. Influențezi foarte mulți oameni, au puterea asupra unei comunități foarte mari. Vreau să-mi spui când ai conștientizat puterea pe care o ai și să-i dai seama că vrei să fii foarte atent la ceea ce transmiți, pentru că acea informație poate să ajute să se distrugă multe vieți. Prin 2016, 2015, 2016, când am și devenit vegan și, mă rog, am avut o perioadă. Da, și mi-am propus că nu vreau să fiu responsabilă pentru nimeni. Adică nu mai vreau să-mi creez eu karmă sau whatever. Eu cred foarte mult în chestia asta. Eu cred că noi chiar avem o putere, nu numai artiști, și influenceri, tot ce se întâmplă în social media. Uite, tot episodul cu George Buhnici. Da, exact. Tot ce s-a întâmplat, adică s-a întâmplat și a fost de așa învergură, tocmai pentru că el are o foarte mare influență asupra oamenilor. Și cumva această putere vine și cu responsabilitate, iar eu mi-am propus să nu promovez droguri, țigări,
nu știu... În valori, brat, Da, exact. Băuturi alcoolice, adică ok, asta nu înseamnă că eu nu le consum sau eu nu mă distrez, nu sunt om, dar nu vreau să fiu responsabilă pentru copiii care mă urmăresc, știi? Că știu foarte mult ce înseamnă și uite, având pe nepoții mei în familie și văzând cum se uită pe TikTok și sunt fani tuturor trepărilor care vorbesc super mega misoginistic despre femei și au un discurs și pe bune, adică eu n-am nimic, Doamne, deci le apreciez maxim și adică asta este, it's a fact, asta e societatea, it's ok, adică nu sunt vreo babă de aia care sunt împotriva lor sau ceva. E ok, probabil că o să și fac colaborări cu ei, adică e normal, știi? Asta e societatea, dar din păcate da, nu sunt, eu văzând din exterior, îmi dau seama că oamenii ăia nu sunt atât de responsabili, știi? Și nici nu judec sau ceva, fiecare poate să facă ce vrea, doar că eu personal nu vreau să fiu responsabilă, știi? Poate că o să mai fac greșeli, adică, uite, de exemplu, am o piesă care se numește Amfetamine și care e piesă românească și pe care îmi doresc foarte mult să o lansez, dar încă sunt așa, știi? Să nu lansez, pentru că piesa e super frumoasă, e în română. Și de ce chiar mi intră bine și pe voce și tot, dar e chestia asta că vorbesc despre amfetamine, știi, și nu mă gândesc, bă, oare o să influențez toți copiii, nu o să influențez, adică știi ce o să se întâmple, știi? Dar câteodată, știi, trebuie să existe echilibru, adică știi, context, câteodată nu era și melodia aia, Don't say a word while we dance with the devil, știi, asta e câteodată, nu știu, na, până la urmă, ok, o să stau și să mă gândesc și dacă o să-mi iau o decizie și o să decid că vreau să lansez piesa aia, o să fie o decizie asumată și asta este, știi, înseamnă că eu mă aștept la următoarele consecințe. Piesele tale sunt inspirate din viața ta personală? Da, toate. Aș vrea să-mi spui dacă ai vrea să ne cânti ultima piesă lansată. Așa, Care ultima piesă lansată? Care ultima piesă lansată? Nu era legat de mare, parcă. Mai vară. Vară, da. Mai vară. Piesa aia nu e compusă de mine, este compusă de Amedeo. De ea zici, nu? Da. Dar e o piesă foarte frumoasă și mi-a plăcut foarte mult, mai ales că Amedeo este un tip super mega talentat și el a început de drum și chiar am vrut super mult să-l susțin. Bine, vă gândesc un pic așa. Erai mai vară când te-am cunoscut, îmbrăcată și așternut. A fost doar vinul sau acel sărut. Erai mai vară când te-am cunoscut. Erai mai vară când te-am cunoscut, îmbrăcată în ruj și așternut. A fost doar vinul sau acel sărut. Erai mai vară când te-am cunoscut. Da, deci Amedeo este super talentat, deci chiar, și acum am înțeles că o să lansez o piesă cu Horace, sau Horas, da, Lego se numește. Chiar asta mi-a scris, chiar azi vorbeam cu el când am ajuns aici și cred că o să filmăm și un live la piesa asta la mai vară, pentru că, deci chiar am rămas super surprinși că a intrat și pe radio și chiar la plăcut tuturor, da, a prins foarte bine, da. Mulțumim. Aș vrea să ne spui puțin, dintre oamenii care fac parte din showbiz, ai câțiva bănuiesc care ți-s mai apropiați, poate nu chiar prieteni, dar oameni care poate ai valori sau principii comune și poate îi potrivești ca și mentalitate, caracter. Ne-ai putea spune... Din România? Da, din România, dacă ne-ai de câteva exemple și ne spui poate și ce-ți place la acele persoane. Câteva, nu toate. Uite, îmi place foarte mult de Delia. E foarte nonconformistă și s-a luptat foarte mult ca să fie așa. Cred că m-am muncit extraordinar de mult ca să ajungă în punctul în care este acum, să fie ea. Adică îmi place Mira și o apreciez din tot sufletul meu pentru că, și știe chestia asta, că știe că i-am de pentru că eu am văzut pe Mira la multe sesiuni în care multă lume compunea pentru artiști mai mari și nimeni nu voia pe ea să vină acolo și femeia venea, se băga o de afară pe și intra pe geam. Și atât de mult am muncit fătuca asta, încât chiar merită foarte mult tot ceea ce se întâmplă, să știi. Adică este un om foarte, foarte muncitor. Chiar și o apreciez foarte mult pentru asta. Și, nu știu, sunt enorm de mulți. Smiley, tot studioul Smiley, am lucrat cu ei de atâta. La fel, muncesc extraordinar de mult. Adică Smiley este un artist care ar putea să nu mai muncească o zi în viața lui și să trăiască liniștit din drepturi și din câte piese are pe radio, dar este atât de ambițios și atât de muncitor, muncește mai mult decât oricine în industria asta. Andra, la fel. Deci, să știi că sunt oameni care
Laurențiu Duță, la fel, chiar am făcut și piese cu el. Sunt oameni care de asta au reușit și după 20 de ani și-au rămas în piață, pentru că au muncit foarte mult și chiar muncesc cu continuare, adică fac tot ce le stă în putință să rămână pe piață, să rămână pe radio, adică da, și e complicat să ai 40 de ani și să fii într-o industrie în care rapperii au, sau trapperii au 15 ani, 17, 18, e complicat să știi, adică e un challenge, știi? Dar uite că toți sunt acolo și, nu. Așa, spre final, apropiindu-ne, aș vrea să ne spui ce vrea să le transmiți tinerilor. Interacționezi cu multe generații, ești un om care are o putere mare asupra lor și totuși un om care are atât de multe valori și principii, încât cred că cu toții suntem atât de uimiți într-un sens pozitiv și în același timp ne dăm seama că oamenii sunt mult mai mult. Și cred că asta e, de fapt, lecția pe care tu o dai. Ești mult mai mult decât ne putem imagina noi și putem crede. Așa că aș vrea să dai un sfat, să transmiți un mesaj, să poate că sfatul tău să atingă și să influențeze mai mult decât putem noi să ne imaginăm. Adică să mă uit în ochii lor când zic asta. Păi, în primul și în primul rând, să creadă în ei, pentru că, indiferent de ce o să încerce toată societatea asta să le spună, eu observ, având copii și nepoți în familia mea, mi-am dat seama că generațiile astea, mai ales voi tinerii, sunteți super mega genii, deci voi chiar aveți un super knowledge, deci față de noi voi chiar sunteți așa, vă merge mintea, sunteți super rapizi și mi se pare că tot ceea ce înseamnă social media, TikTok, Instagram, whatever, încearcă să vă pună niște standarde, să vă pună niște printuri pe voi, știi? Adică suntem genul ăla. Și mi se pare că fix asta e chestia pe care voi trebuie să nu vă pierdeți niciodată, să fiți voi, adică să originalitatea voastră. Pentru că asta este ceea ce rămâne până la urmă. Nu trebuie să lăsați niciodată, dacă sunt trenduri pe TikTok cu Doja Cat sau cu nu știu cine, frate, voi nu sunteți Doja Cat, voi sunteți mai șmecheri. Fiecare este unic în felul lui. Așa trebuie să fiți voi, unici. Și asta trebuie să țineți minte mereu. Asta vreau să transmit. Ultima întrebare și cred eu și cea mai profundă. Aș vrea să îmi spui cum arată portretul Alexandrei împlinite. Femei împlinite în spatele ei, cu adevărat. Logic, să mă măriți să fac un copil. În rest le-am pe toate. Fac un copil, că nu-mi doresc. De la al treilea album am făcut un album care se numește Mami. Deci da, vreau să un baby și să am un bărbat care să mă susțină. O să vină și astea, știu că o să vină. Dar, na, astăzi mi se pare că este tot ceea ce m-ar putea împlini mai mult decât să mă simt în momentul ăsta. Asta tot. Mă bucur că ai acceptat enorm mult invitația. Vouă celor de acasă pot să vă spun atâta. Am rămas cu totul și cu totul, nu știu, uluită, surprinsă, într-un mod enorm de plăcut. Mă bucur enorm că am cunoscut un om de valoare. Și un om de valoare nu pentru faimă, nu pentru bani și nu pentru cine e, ci pentru cine e pe interior, pentru sufletul, pentru principiile și valorile. Pentru că mentalitatea pe care o ai, împărtășind-o, sunt sigură că atins o grămadă de inimi. Și personal pe mine m-a emoționat enorm de mult pentru că făcând foarte mult oameni și artiști, mulți nu promovează atât de mult valorile și e greu să iei de la ei o valoare, să încerci să dai mai departe. În schimb, tu ai fost fără să încerc eu să iau nimic, pur și simplu asta ești tu, ești un om de valoare. Și asta mă bucură enorm de mult și mă bucură că există artiști care sunt nu doar acolo pe scenă wow, ci și în spatele lor. Pentru că asta cred că e de fapt esența. Îți mulțumesc că ai acceptat invitația. Dar nu știi cum e, fiecare manifestă ce trebuie să manifeste. Adică acum asta e, asta vor să manifeste, asta manifestă. Nu trebuie să stăm să judecăm asta. E, fiecare manifestă ce vrea și ce trebuie să manifeste. Și fiecare apreciază eu ceea am ce simte. trecut printr-o grămadă de chestii, dar sincer, zic, nu mă să treacă ce am trecut eu ca să manifeste ce am manifestat eu. Adică it's ok. Toate la timpul lor. Dar și eu îți mulțumesc foarte mult și vă mulțumesc. Vă pupăm!